Bună ziua! Astăzi vom face green mung dal, mâncare de fasole verde boabe. Pentru aceasta vom avea nevoie de, bineînțeles, fasole boabe, care arată așa. Eu am pus o cană la înmuia peste noapte, dar puteți cu o oră înainte. Mai avem nevoie de un ardei verde de iute. Dacă vă place, îl tocați mărunt, mie îmi place să-l las mare. Ghimbir tocat mărunt, usturoi tocat mărunt, ceapă tocată mărunt, roșie tocată mărunt, ardei tocat mărunt, sare, ulei și condimente: o jumătate sau o lingură de boia iute, o lingură sau o jumătate de lingură de coriandru pudră, o lingură de semințe de chimen, o jumătate de lingură sau o lingură de turmeric, un vârf de asafoetită sau hing. Și aici am niște verdeață uscată și un pic de pudră de usturoi. Aceasta este opțiunea. Într-o oală am pus 2 căni de apă, am strecurat fasolea și o voi pune cu apa, o jumătate de lingură de sare și jumătate din compoziția de turmeric. Voi amesteca bine . Voi pune capacul și voi lăsa la foc până se va găti aproape în întregime. Într-o altă tigaie vom pune prima dată ulei, 2-3 linguri de ulei. Apoi, pentru prima oară, putem pudra de hing sau asafoetită. Și semințele de chimen vom amesteca. După ce am lăsat în jur de 30 de secunde, vom pune usturoiul și ghimbirul și vom amesteca bine. După ce am lăsat un minut, voi adăuga ceapa și o voi lăsa până devine ușor maronie. Acum că ceapa a prins o culoare maronie, voi pune ardeiul și îl voi lăsa 2-3 minute. Când ardeiul s-a înmeiat, voi adăuga roșie și o voi lăsa până va prinde o culoare ușor portocalie. Roșia este ok. Vom pune boiaua iute și pudra de coriandru. Vom pune și ardeiul iute. Eu l-am lăsat mare să pot să scot, dacă vreți să rămâne incorporat, îl tocați mare. Voi pune și restul de turmeric și ingredientele opționale. Eu am pus oregano, păslinjel, boia de
usturoi. Voi amesteca bine și voi mai lăsa 30 de secunde. Fasolea este gata, s-a fiert. Vom adăuga compoziția făcută mai devreme. Aceasta poartă denumirea de tărca în India și o vom adăuga la fasolea. Vom adăuga compoziția, tărca, o voi incorpora cu fasolea și o vom lăsa până va mai scădea apa. Ulterior am mai adăugat o cană de apă pentru că cea anterioară a scăzut foarte tare. După ce am lăsat o idee, putem închide focul și rețeta noastră este gata.